Lumea wrestlingului a cunoscut multe familii de succes, de la luciadorii Guerrero și tehnicienii Hart până la dinastia samoană Anoa'i. Dar puține familii au trăit tragediile și suferințele îndurate de preferații Dallasului. Astăzi, vă propun să descoperim împreună ascensiunea fulminantă și decăderea razantă a familiei care a scris istoria wrestlingului texan din anii 80. Aceasta este povestea familiei Von Erich. Înainte să începem, aș vrea să menționez câteva proiecte dragi din comunitatea de wrestling din România. Podcastul Doar Wrestling ne aduce săptămânal predicții, recenzii, analize și discuții detaliate despre cele mai recente evenimente din WWE, AEW, TNA, New Japan și nu numai. Dacă vrei să fii la curent cu cele mai noi știri din lumea wrestlingului, poți accesa site-ul wrestlingnow.ro, un proiect editorial nou dedicat exclusiv pro-wrestlingului. Nu în ultimul rând, dacă vrei să vezi wrestling live în România cu wrestleri autohtoni și internaționali, urmărește paginile de Facebook și Instagram ale promoției RPG Wrestling și află când este următorul show. Povestea familiei Von Erich începe în anul 1939 cu nașterea lui Jack Barton Atkinson, viitorul Fritz Von Erich. De tânăr, Jack a fost un munte de om, având 1,93 m și 118 kg. A fost descoperit de tatălui Bret Hart, legendarul Stu Hart, care l-a dus în compania Stampede și l-a pus într-un tag team cu canadianul Walter Sieber. Cei doi devin Fritz și Waldo Von Erich, un gimmick de frați naziști malefici, purtând căști militare germane, intrând în ring în pas de defilare și făcând salutul nazist. Fritz și Waldo au dominat scena tag team din teritoriile NWA ale anilor 50 și 60, câștigând centurile US Tag Team de 2 ori. Fritz trăia cu soția sa Doris într-o rulotă, deoarece câștiga doar $5 pe meci, iar o chirie costa cam $42. Dacă am echivalat cu banii de astăzi, Fritz ar fi câștigat cam 800 de lei pe lună. În 1952 se năștea primul lor fiu, Jack Jr., iar în următorii 12 ani au urmat Kevin, David, Kerry, Mike și Chris. Tragedia familiei a început când micuțul Jack Jr. a murit la numai 6 ani, înnecat într-o baltă, după ce se electrocutase chiar în fața rulotei familiei. Fritz a decis atunci să se despartă de Waldo, nedorind să mai călătorească departe de familie. Ca wrestler singles, Fritz a devenit unul dintre cei mai populari brawleri ai generației sale, dar nu a reușit niciodată să câștige centura mondială, deși a avut câteva șanse împotriva lui Terry Funk, Harley Race și Lou Thesz. Această obsesie l-a urmărit tot restul vieții și i-a bântuit și pe fiii săi. Spre finalul anilor 60, Fritz a cumpărat arena Dallas Sportatorium, devenind proprietarul și bookerul promoției Big Time Wrestling, pe care a rebotezat-o World Class Championship Wrestling, sau WCCW. Descoperind religia și devenind un creștin devotat, Fritz a făcut un face turn, transformându-se din nazist violent într-un american patriot, familist, cu Biblia în mână. Cam ca politicienii când începe campania electorală. Comunitatea creștină din Dallas i-a adus și un important parteneriat de distribuție cu televiziunea religioasă CBN. De acum, show-urile WCCW aveau să fie transmise pe canalul TV creștin KXTX. WCCW a adus multe inovații pe care astăzi le asociem cu WWE. Fritz a fost primul care a integrat muzica rock în show-urile de wrestling, cu 2 ani înainte ca WWE să intre în era rock and wrestling. Wrestlerii CCW foloseau melodii de intrare de la artiști consacrați precum Queen, Rush sau Kiss. WCCW a fost și prima promoție care a folosit filmarea în prim plan pentru a arăta expresiile faciale ale wrestlerilor, amplificând storytelling-ul din ring. Fritz a înțeles impactul televizorului asupra societății, așa că a căutat sponsorizări de la branduri cu acoperire națională, ca Pizza Inn. Nu în ultimul rând, WCCW a pus accent pe merchandise, vânzând tricouri și postere cu wrestlerii săi. Rând pe rând, Fritz a început să-și debuteze toți cei 5 fii în WCCW, toți având gimmick de babyface. Clanul Von Erich devenise o familie de supereroi după modelul Fantastic Four, cei din comics, nu filmele acelea jalnice. Fiecare aducea ceva diferit în ring. Kevin era zvelt, dar foarte atletic și rapid. Lupta de sculți și executa manevre acrobatice desprinse parcă din lucha libre. Kerry avea un fizic de invidiat. Era un powerhouse sculptat cu o putere supraomenească, un fel de John Cena al acelei epoci. David era starul familiei Von Erich. Era cel mai bun wrestler în ring, avea o psihologie solidă și tăia de departe cele mai bune promouri. Era și cel mai înalt dintre frați, având 1,98 m, mai înalt decât The Rock, Roman Reigns și Drew McIntyre. Wrestler ca Ric Flair, Jim Ross și Harley Race au declarat că David putea ajunge campion mondial în orice promoție din lume. Ultimii doi frați erau Mike și Chris. Ei nu au atins niciodată nivelul celorlalți și nu s-au adaptat la lumea wrestlingului. Mike era mai mic și mai plăpând decât David, Kerry și Kevin,
dar fanii l-au respectat pentru că dădea totul în ring, în ciuda limitărilor sale. Chris era mezinul familiei și cel mai bolnăvicios dintre frații Von Erich. Avea 1,65 m și 79 de kilograme și suferea de astm. Medicamentele de astm i-au afectat structura osoasă, motiv pentru care avea deseori rupturi și luxații. Iubea enorm wrestlingul, însă corpul său nu s-a ridicat niciodată la nivelul ambiției. În 1982, Fritz a organizat propriul meci de retragere, învingându-l pe King Kong Bundy, pentru a se concentra exclusiv pe cariera copiilor săi. Îi însoțea deseori în ring ca un tată iubitor. Doar că în spatele culiselor era exigent, obsedat de disciplină și chiar nemilos. Gary Hart, care s-a ocupat de finanțele WCCW, a declarat că Fritz își plătea fiii cu foarte puțini bani pentru a-i ține dependenți financiar de el. Hart ne spune că Fritz păstra un comision uriaș, 50% din toate câștigurile copiilor. Asta era valabil chiar și atunci când fiii săi luptau în alte companii. Și mai șocant este că scena din filmul Iron Claw, în care Fritz le spune copiilor pe față: "Tu ești preferatul meu, iar pe tine te plac mai puțin", se pare că este chiar reală. Omul își făcea tier list cu copiii și le spunea în față. Și noi care am crezut că Vince McMahon e un tată ciudat. Frații Von Erich au devenit peste noapte celebrități locale. Aveau intrare în arenă de staruri rock, apariții în reclame și chiar o bandă desenată în care cei 5 salvează planeta de la o invazie extraterestră. Publicul i-a supranumit Beatles in Tights sau Beatles în chiloți. Popularitatea lor în Dallas a explodat și mai mult când au fost atacați de maleficii Fabulous Freebirds, pornind una dintre cele mai renumite rivalități din istoria wrestlingului. Totul a început când Kerry a luptat în Georgia, unde s-a împrietenit cu excentricul trio. Michael Hayes era unul dintre cei mai buni vorbitori, fiind neîntrecut la microfon, un lider carismatic și șarmant, dar arogant și lăudăros, un fel de MJF. Terry Gordy era o forță a naturii, o fiară de om, devastator în ring și în afară. Gândiți-vă la Brock Lesnar. Buddy Roberts era un workhorse inepuizabil, cu un selling impecabil, cam ca Dolph Ziggler. La show-ul de Crăciun al WCCW din 1982, în fața 12.000 de fani, Kerry Von Erich l-a înfruntat pe Ric Flair pentru centura mondială NWA într-un steel cage match. Era primul show din istoria Dallasului cu încasări din bilete de $100.000. Fanii au decis prin vot ca guest referee să fie Michael Hayes. Fiind prietenul lui Kerry, fanii s-au gândit că acesta nu îi va permite lui Flair să trișeze. Au avut dreptate. În timpul meciului, Hayes l-a atacat pe Flair și l-a oferit pe tavul lui Kerry. Numai că babyface-ul Kerry a refuzat să câștige meciul într-o manieră atât de murdară. Gestul său i-a jignit pe Freebirds, iar sălbaticul Terry Gordy l-a pognit pe Kerry cu ușa cuștii, constându-l meciul și titlul mondial. Astfel a luat naștere feudul dintre derbedeii din Georgia, Freebirds, și supereroii locali, familia Von Erich. A fost un feud legendar, întins pe 2 ani, cu aproape 300 de meciuri. În mijlocul feudului însă, tragedia lovește din nou. David a plecat într-un turneu în Japonia, de unde nu avea să se mai întoarcă. Pe 10 februarie 1984, David a fost găsit mort în camera de hotel. Cauza oficială a fost o perforație gastrică, însă există voci, printre care și Ric Flair și Mick Foley, care susțin că David ar fi murit de supradoză și că Bruiser Brody ar fi scăpat de droguri înainte să vină poliția. Oricare ar fi adevărul, moartea celui mai talentat Von Erich a fost o lovitură puternică pentru întreaga familie. David murise la 25 de ani, fix înaintea unui meci pentru centura mondială a lui Ric Flair. Fritz le-a cerut imediat oficialilor NWA să îl pună pe Kerry number 1 contender în locul fratelui său, iar în feudul contra Freebirds l-a înlocuit pe David cu Mike. Mike nu prea își dorea să devină wrestler, el preferând meseria de cameraman, dar mai degrabă convinge un pește să zboare decât pe Fritz să nu își abuzeze fiii, așa că rivalitatea cu Freebirds continua cu Kevin, Kerry și Mike. Pe 6 mai 1984, pe stadionul echipei Dallas Cowboys, a avut loc show-ul comemorativ David Von Erich Memorial Parade, în fața unei audiențe record de 45.000 de fani, dublu față de cel mai mare show WWF din acel an. Main eventul show-ului a fost Kerry Von Erich vs. Ric Flair pentru centura mondială NWA. Visul lui Fritz s-a îndeplinit în sfârșit, titlul ajungând în familia sa. Victoria a fost sărbătorită cu fast în Dallas, dar a fost doar o chestiune de moment pentru a-l comemora pe David. Kerry a ținut centura doar 18 zile, după care a pierdut-o în fața aceluiași Ric Flair. Dar tragediile familiei Von Erich nu se încheiaseră. Wrestlingul devenise foarte popular în Israel, fostul premier Shimon Peres declarând că singurul moment de pace în Israel este în timpul unui show de wrestling. Poate ar fi cazul să se mai țină și astăzi un show acolo. Aflat într-un turneu în Israel, Mike și-a luxat umărul. A fost operat, dar din cauza unor complicații s-a ales cu leziuni cerebrale. La asta mai adăugăm și un accident rutier în care s-a rănit la cap. Ca urmare, Mike nu mai putea păși în ring, iar Fritz rămăsese cu doar 2 frați, Kerry și Kevin. Avea din nou nevoie de un al treilea Von Erich în feudul cu Freebirds. Așa a apărut în peisaj William Kevin Vaughn, un rookie pe care Fritz l-a prezentat fanilor drept fiul fratelui său Waldo.
Așa s-a născut vărul Lance Von Erich. Întreaga familie era împotriva deciziei, mai ales Kevin protestând sever împotriva aducerii unui străin în familie. Dar, cum era mai ușor să muți un munte din loc decât să discuți cu Fritz, Lance Von Erich s-a alăturat fraților Carrie și Kevin în lupta cu Freebirds. Fanii din Dallas nu au bănuit că Lance nu era de fapt vărul celor doi și l-au primit cu brațele deschise. La mijlocul anilor 80, lumea wrestlingului era în plină schimbare. WWF începea să câștige tot mai mult teren, iar AWA creștea fulminant. Vechiul NWA devenea tot mai irelevant, iar Fritz se săturase să stea în umbra unei companii sortită pieirii. Astfel, în 1986, a transformat centura deținută de Rick Rude din NWA American Championship în titlul mondial WCCW și a separat astfel promoția de NWA. Fritz visa ca WCCW să se bată de la egal la egal cu WWF, cu Kerry Von Erich drept atracție principală. Dar și acest vis avea să-i fie spulberat. Pe 4 iunie 1986, Kerry a avut un accident de motocicletă cumplit, care aproape l-a costat viața și în urma căruia piciorul drept i-a fost amputat. Din cauza durerii, Kerry a devenit dependent de analgezice, a dezvoltat tulburări de personalitate și a început să aibă probleme serioase cu poliția. Fritz s-a văzut din nou nevoit să își înlocuiască starul principal cu un alt fiu. Mike încă nu se refăcuse după operație, dar ce conta sănătatea propriilor fii pentru Fritz Von Erich? Așa că Mike a fost aruncat înapoi în ring, deși era complet nerefăcut și inapt. Nu se putea coordona în ring, era lent, stângat și confuz. A ținut o conferință de presă în care nu își găsea cuvintele, vorbea incoerent și se uita cruciș. La asta se adaugă și presiunea imensă pusă de Fritz pe umerii lui. Sănătatea precară și stresul s-au dovedit prea mult pentru tânărul Mike. Pe 12 aprilie 1987 a luat o supradoză de pastile cu alcool și a murit la numai 23 de ani. În biletul de adio, Mike a scris că nu mai putea face față presiunii și nu dorea să-și dezamăgească familia. Mezinul familiei, Chris, nu a reușit niciodată să treacă peste pierderea lui Mike. La asta s-au adăugat și drogurile, depresia și o frustrare profundă pentru că nu a reușit niciodată să se ridice la nivelul fraților săi în wrestling. În 1991, Chris a cedat presiunii și s-a sinucis cu 18 zile înainte să împlinească 22 de ani. Fritz a rămas din nou cu doar doi Von Erich, Kevin și impostorul Lance. Lance, care era din ce în ce mai nemulțumit de banii câștigați. Înainte de wrestling, conducea un Jaguar. Acum ajunsese să se împrumute de la Fritz ca să-și plătească facturile lunare. Picătura finală a venit în primăvara lui 1987, când a încasat un body slam care i-a luxat umărul. Exact ca CM Punk la conferința de presă din AEW, Lance se simțea bătrân, obosit și sătul. I-a cerut o mărire de salariul lui Fritz, dar acesta l-a refuzat vehement, așa că Lance Von Erich a părăsit compania. Temându-se că Lance avea să-l critique public, Fritz a decis să arunce primul bombă. A făcut o declarație publică prin care l-a denunțat pe William Vaughn, drept un impostor, care nu avea nicio legătură cu familia Von Erich. Efectul a fost exact opusul la ceea ce se aștepta Fritz. Publicul a rămas înmărmurit. Von Erichs erau preferații Dallasului, babyfaces fără defecte, patrioți, familiști convinși și cu credință în Dumnezeu. Și iată că acum capul familiei recunoștea public că și-a păcălit fanii cu un Von Erich fals. A fost o lovitură grea pentru credibilitatea familiei, din care nu și-au revenit niciodată. Mai fusese și degeaba, pentru că William Vaughn nu avea nicio intenție să îl atace pe Fritz. Între timp, Kerry a revenit în ring, luptând cu un picior de lemn. A păstrat secret acest lucru, știind că niciun booker nu ar fi angajat un wrestler olog. WWE și AEW aveau să-l contrazică peste ani. Foarte puțini știau de piciorul amputat, dintre care merită amintiți Roddy Piper, care era un prieten apropiat, și Pat Tanaka. Tanaka a descoperit secretul într-un meci când l-a tras de picior pe Kerry și a rămas cu piciorul de lemn în mână. O rază de lumină a apărut pentru Kerry când a fost semnat de WWF, unde a devenit Texas Tornado și a cucerit titlul intercontinental de la Curt Hennig. Spre finalul anilor 80, WCCW însă nu o ducea deloc bine. Îi pierduseră pe David, Mike și Chris, scandalul cu vărul Lance le afectase serios credibilitatea, Kerry a fost mult timp accidentat și după revenire a semnat cu WWF, starurile din trecut ca Freebirds, Bruiser Brody, Midnight Express sau Rick Rude plecaseră să lucreze pentru Vince McMahon, Jim Crockett sau alte promoții, iar Fritz nu a reușit să țină pasul cu evoluția wrestlingului spre un produs de prime time cu expunere națională. La numai câțiva ani după acel gate uriaș de 45.000 de spectatori, acum evenimentul Parade of Champions, echivalentul WrestleMania al WCCW, abia atrăgea 7.000 de spectatori. Lovitura de grație a venit la finalul anului 1990, când Fritz a pierdut și parteneriatul TV. Presiunile financiare l-au obligat într-un final să-i vândă compania lui Jerry Jarrett. Acesta a fost sfârșitul promoției WCCW, fiind absorbită în USWA. Dar destinul nu își încheiase socotelile cu familia Von Erich.
Adicția de analgezice i-a afectat sever cariera și viața lui Kerry. Soția l-a părăsit, iar WWF își pierduse încrederea în el și îl redusese la statutul de jobber. După numai 2 ani în companie, Kerry a părăsit WWF. Începuse să aibă și probleme serioase cu poliția din cauza drogurilor și chiar urma să ajungă la închisoare. Pe 18 februarie 1993, Kerry Von Erich s-a sinucis la numai 33 de ani. Un îndurerat Kevin Von Erich avea să declare: "Am avut cândva 5 frați, iar acum nu mai sunt fratele nimănui." În cele din urmă, nici măcar mariajul lui Fritz nu a supraviețuit problemelor familiei. În 1992, Doris a divorțat de soțul său după mai bine de 40 de ani de căsnicie. În 1998 moare și Fritz Von Erich și Kevin rămâne singurul membru în viață al legendarei familii care cândva ținea publicul din Dallas cu sufletul la gură. În 2009, Kevin i-a vândut întreaga colecție cu înregistrările WCCW lui Vince McMahon, iar apoi a acceptat includerea în WWE Hall of Fame în numele întregii sale familii. Von Erich a fost una dintre cele mai îndrăgite familii din lumea wrestlingului. În anii 80, David, Kevin, Kerry, Chris și Mike încântau publicul din Dallas cu spectacolul pe care îl ofereau în ring și cu atitudinea de babyface adorabil. Tragedia însă i-a urmărit toată viața și nu au reușit niciodată să scape de ceea ce a ajuns cunoscut drept blestemul Von Erich. Totuși, în ciuda tuturor tragediilor, povestea Von Erich merge și astăzi mai departe. Lacey Von Erich, fiica lui Kerry, a luptat o perioadă în TNA și a deținut promoția texană SWE, unde au apărut wrestleri ca Jacob Fatu, Mil Muertes sau Enzo Amore. Ross și Marshall, fiii lui Kevin, luptă și astăzi în AEW, MLW, TNA și alte companii. Ei duc mai departe legendarul nume Von Erich.